Luni 4 aprilie, în Biserica Coborârea Duhului Sfânt din Banați, județul Bacău, a avut loc depunerea primei profesiuni a două surori din cadrul Institutului Slujitoarele lui Hristos, Marele Preot, și celebrarea jubileului de argint a 5 surori din același institut. Liturghia a fost prezidată de preasfințitul Petru Gherghel, întemeitorul acestui institut, fiind însoțit de 18 preoți, de surori și frați din diferite congregații de pe teritoriul diecezei de Iași și credincioși laici din parohie și împrejurimi. Sora Angela Ilieș din Luizi Călugăra și sora Veronica Dogaru din Galbeni au făcut prima profesiune religioasă în fața sorei Lenuța Băcăuanu, superioara generală, și în prezența excelenței sale, episcop Petru Gherghel. Alte 5 surori au sărbătorit jubileul de argint al slujirii în cadrul institutului, și anume sora Maria Frâncu, sora Elena Gherche, sora Maria Imbrișcă, sora Cristina Boașă și sora Regina Patrașc. Pentru acest moment, surorile s-au pregătit intens printr-un curs de exerciții spirituale care a fost ținut de părintele Marcelin Rotaru și prin zile de formare ținute de părintele Fernando Mani din Congregația Fiii Iubirii Milostive, participând și alte surori din același institut. Tot luni, preasfințitul Aurel Percă a înmânat diplomele de bacalaureat în teologie preoților care au absolvit studiile seminariale în anul 2015. Acest moment a avut loc în cadrul unei sfinte liturghii celebrate în capela Institutului Sfântul Iosif din Iași. Diploma de bacalaureat în teologie reprezintă o încununare a eforturilor intelectuale pe care preoții le-au depus în cadrul formării intelectuale din seminar timp de 6 ani și este acordată de Facultatea de Teologie a Universității Pontificale din Lateran, unde este afiliat Seminarul Mare încă din anul 1995. În perioada 4-6 aprilie a avut loc sesiunea de lucru a Oficiului Național pentru Pastorația Tineretului din România, Lardud Vii, dieceza de Satu Mare. La întâlnire au participat responsabilii diecezani sau eparhiali cu Pastorația Tineretului împreună cu un tânăr colaborator. Participanții s-au putut bucura și de vizitele preasfințitului Virgil Bercea, episcop greco-catolic de Oradea, și a preasfințitului Eugen Schönberger, episcop romano-catolic de Satu Mare. Oficiul Național pentru Pastorația Tineretului este coordonat de părintele Felix Roca din dieceza de Iași. Acesta se află în strânsă colaborare cu preasfințitul Virgil Bercea, responsabil al secțiunii de tineret în cadrul Conferinței Episcopilor din România. Întâlnirea de la Satu Mare a avut în prim plan misiunea Oficiului Național în activitatea pastorală din România, precum și participarea tinerilor români la Ziua Mondială de la Cracovia din luna iulie a acestui an. Sfântul Scaun a dat publicității vineri 8 aprilie textul exortației apostolice post-sinodale a Papei Francisc, intitulată Amoris Laetitia, Bucuria Iubirii, despre iubirea în familie. Exhortația apostolică Amoris Laetitia dorește să reafirme cu tărie nu idealul familiei, ci realitatea sa bogată și complexă. În paginile ei se regăsește o privire lărgită, foarte pozitivă, care se alimentează nu din lucruri abstracte sau proiectări ideale, ci dintr-o atenție pastorală față de realitate. Documentul este o lectură bogată în idei spirituale și înțelepciune practică, utilă pentru toate cuplurile și persoanele care doresc să întemeieze o familie. Textul este structurat în 9 capitole și se încheie cu o rugăciune către Sfânta Familie de la Nazaret. Sâmbătă 9 aprilie, preasfințitul Aurel Percă, episcop auxiliar de Iași, a conferit taina Sfântului Mir pentru 2 tineri români care locuiesc în Israel împreună cu familiile lor. Preasfințitul Aurel se află în pelerinaj pe urmele lui Isus și ale Mariei, însoțit de părintele Isidor Dâscă și de părintele Mihai Budău. În perioada acestui pelerinaj a avut o întâlnire cu Patriarhul Latin al Ierusalimului. Vizita în mijlocul comunității românilor catolici din Țara Sfântă a avut scopul de a-i încuraja pe cei plecați de lângă familiile lor din țară și de a-i asigura de comuniunea cu dieceza de origine, a consemnat părintele Cristian Vacaru,
responsabilul catolicilor români din Israel. În perioada 40 aprilie, în parohia Valea Lupului de lângă Iași, au avut loc zilele familiei. Predicator a fost părintele Felician Tiba de la Oficiul pentru Familii din cadrul Episcopiei de Iași. Fiind în anul milostivirii, părintele s-a axat în mod deosebit pe tema familiei și a milostivirii lui Dumnezeu, sublinind în mod deosebit frumusețea celei din tâi și necesitatea experimentării celei de-a doua. Duminică, la liturghia de încheiere, a fost prezent preasfințitul Petru Gheorghel, episcop de Iași, care la final a împărțit binecuvântarea transmisă de Papa Francisc atunci când excelența sa a participat la Sinodul Familiilor din octombrie 2015. Duminică 10 aprilie, Biserica Sfinții Petru și Paul din Bacău a fost gazda unui concert de instrumentiști cu ocazia împlinirii a 60 de ani de existență a Filarmonicii Mihail Jora din Bacău, eveniment care a deschis o serie de manifestări culturale și artistice. Au cântat cei mai valoroși instrumentiști ai secției de alămuri ai Filarmonicii George Enescu din București și 13 instrumentiști, la trompetă, trombon, corn și tubă, dirijați de faimosul dirijor Adrian Petrescu. În Biserica Băcăoană au răsunat acordurile compozițiilor lui Handel, Bach, Elgar, Bruckner, Ravel și Mahler.